Dumnezeul nostru, tu văsilia Lui. Amin. Ivluisitul poplu rămân de oaște, peste tot să-L pomenească Domnul Dumnezeu, tu văsilia Lui. Amin. Pe frații noștri preoți, oromonahi, diacon, monahi și monahii, să-i pomenească Domnul Dumnezeul nostru, tu văsilia Lui. Amin. Pe ațeția duserea este doar și morță, să-i pomenească Domnul Dumnezeu, tu văsilia Lui. Amin. Pe ctiturea este Sfântul locaș, să-i pomenească Domnul Dumnezeu, tu văsilia Lui. Amin. Tu hârauă, adorniță, Patriarhia ai României Miron, Nicodim, Justinian, Justin și Teoctist, să-i pomenească Domnul Dumnezeu, tu văsilia Lui. Amin. Pe ostașe, români care căzură pe câmpul de luptă de apărarea Văsiliei, să-i pomenească Domnul Dumnezeu, tu văsilia Lui. Amin. Pe ațeția duserea este doar ești morță, să-i pomenească Domnul Dumnezeu, tu văsilia Lui. Amin. Pe tu să-i mutați de oațe, de tu neam luat nostru, frați, surori, hie și hie, să-i pomenească Domnul Dumnezeu, tu văsilia Lui. Amin. Și pe voi, pe toți îndrepță și dreptă, măritore, pistimene, să vă pomenească Domnul Dumnezeu, tu văsilia Lui, tutuna, toraș tu etaș, etelor.
al Dumnezeu, unul faptul, care din Tatăl să aflăm arhitul vieții, lumină de punină, Dumnezeu de anihelului, aflat și nu aflat, ația de o viață, ta, ofende, care tututuri sau fapte, care din noi oamenii și de a scăparea noastră, din pus în cerul, și să amintăm de la Duhul Sfântul, din Divina Maria și viații omului. Și oameni că să simtul din noi, zilele, ochii, Pilat și strapse în mundul și fu îngrupat. Și a ideea a treia țup după Sfântul Scripturi și s-a alinat la țelul și cea din a dreapta Ifrenii și a la bazină cu lirii, judică ei și morții, acunii văsăriei moare să aibă inițiale. Și Sfântul Duh, Domnul de mare făcătorul, care din frente strații, ațeți de aduc cu frente și cu hirul, ea s-a înclinat și numit, care zbără cu feți. Tu unul sunt să boricească și apostolească pe searcă, mărturisesc cu rugăciune din tarea mântiilor, o aștept la învierea morților și bana ietriți bazină. Amin. Și te închei și te cu frică să mă aminte, sunt acum banii cu isihii să o aduțevă. La Ierie, urbarea arătare Doar a Domnului a nostru Iisus Hristos și puterea Dumnezeu Tatăl și comunicarea să aibă Duh, sigur cu voi cu toți. și cu Duhul Sus avem inimile noastre, avem cânt Domnul, scârță sima Domnului. cu Iisus Hristos în dreptate, i-ați Tatălui și Chiroșa Sfântului Duh, Trinițele în viață și nedespărțită. Cântare de amintare cântecului, strigând glasul tău și zățesc. Domnul Sabaoth, amin este țelul și locul din mărirea Lui. Osana, Tiaței Iisus, lui Iisit, iaste ațelții, vinitu numai Domnului. Osana, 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 Tiaței Iisus. Luați mâncați, aici este trupul meu, care strânge de voi iertarea vărmilor. Amin. Vezi că tu ești totul, aici tu este sândura meu a nouă, țăpâi nou, care că voi și vor să-ți arăsă,
Mare